dacă tot se poartă culoarea alb la Mercedes și unul deja a plecat, am mai rămas cu două. Țineți minte 53, aici avem un 63, tot 2019, mașina are și TVA deductibil, se poate finanța pe leasing și arată bestial. Este o mașină cu motor 4000 benzină, motorul V8. Nu este hibridă, nu i-a pus motoraș electric pentru impozit, în schimb i-au montat un motor cu 640 de cai putere. Dacă vedeți diferență mică de culoare, una este perlată, una nu. În rest, rotile sunt pe 21 de inci. Dacă vedeți diferența la etrieri, acolo sunt gri, iar aici sunt galbeni. Cum îmi pun și eu o întrebare la fel ca voi. Oare e doar o chestie vizuală sau discurile de pe spate de la 63 ar fi mai mici decât la 53? Nu știu. Dacă știți voi, poate îmi spuneți. Sincer, n-am apucat să le măsurăm. Abia ce le-am pus în această poziție pe amândouă. Aici mi împar mai mari. Poate și vouă. Și mai este o chestie. Această mașină la bord, dacă vă uitați, avem aceste ceasuri clasice, iar dincolo, la 63, bordul arată cam așa. Oare de ce la 63 au pus aceste scaune cu suport lateral mai mare și aici suportul de la șezut și la 53 au decis să pună scaune la fel de frumoase, tot cu sigla MG, dar cu suportul mai mic. Parcă par mai confortabile la 53. Oare de ce Mercedes a decis să facă acest eleron care la o atingere de buton se deschide, iar la 63 l-a făcut fix? Cam așa arată, bestial, culoare frumos negru cu alb, dar este fix. Iar această mașină o puteți cumpăra pe leasing. Putem face și rate pe firmă pentru această mașină, iar aceasta poate fi finanțată pe 5 ani cu un avans începând de la 15% în funcție de cum stă firma voastră pe financiare. În rest, vine cu garanție, cu kilometri pe factură și historic service. Acum trebuie să spui și părerea ta. Te-ar deranja să ai o mașină cu motor de 4000 benzină, 640 de cai putere, fără trapă, sau un 435 de cai pe un motor 3000 benzină hibrid, dar cu trapă?